Nisoare de adios, Siciliana al Evanghelie Bobu, este o melodie care mi-e foarte dragă, o știu din facultate și acum o să încerc să vă arăt cum se cântă la chitară. Este simplă, are doar două acorduri, la minor și sol major în varianta în care o cânt eu, din la minor, sau re minor și do major în varianta un pic mai sus, pentru cine poate să cânte mai sus. Re minor, do major. Hai să vedem. Nu cred! Ce? N-am înregistrat absolut nimic. Serios. De ce? Am uitat să-mi pus pe acest buton direct. Dar pe telefon s-a înregistrat? Da, s-a înregistrat, dar acum stând cu microfonul în față degeaba. Ia, dă-mi telefonul să văd. Seara când despărțeam aseară, tu mai era un pic de primăvară. Acordurile de care avem nevoie sunt la minor și sol major, pe care îl puteți folosi și în poziția cu toate cele patru degete, adăugând degetul 3 pe coarda 2 în tasta 3. Eu așa o cânt din la minor, pentru că așa mi-e comod pentru voce. Ea poate fi cântată și din re minor, re, ori așa, ori în poziția asta. Seara când ne despărțeam seara, cu do. Tot mai era un pic de primăvară și acum aruncă-ți ochii pe fereastră, a discolit pe despărțirea noastră. Sau din la minor. Seara când ne despărțeam aseară, tot mai era un pic de primăvară. Și la refren continuați cu aceleași bătaie și aceleași acorduri. Și ochii nu mai au ce să mai vadă, doar urme de jivine prin zăpadă. De ochi viscolul ce mi-arde rana și ascult de sub zăpez siciliana. Ca bătaie, ce folosesc? Puteți folosi și pana cântând astfel. Jumătate de bătaie și o bătaie întreagă. Deci prima jumătate de bătaie o dați pe pași. Jos, jos, sus. Și bătaia în sus este mult mai scurtă. Deci jos, pe pași, o bătaie scurtă. Apoi una mai lungă pe corzile de jos. Și încă una scurtă în sus. Pe primele două, trei corzi de jos. Părțeam aseară, tot mai era un pic de primăvară și acum aruncă-ți ochii jos, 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 jos. Sau putem să facem cu ciupitură, folosim degetul mare pentru baș, dacă avem la minor, coarda la este basul, dacă avem sol major, coarda mi este basul, cu degetul 3 pe tasta 3 înseamnă nota sol. Iar cu degetul arătător lovesc celelalte corzi de jos și fac acea bătaie jos-sus. Deci, bas, jos-sus, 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 bas. Aseară când ne despărțeam aseară, tot mai eram pe de primăvară. Și mai există, evident, varianta de a pune capodastru pe orice coardă vi se pare necesar. De exemplu, dacă melodia originală este din re minor și noi o cântăm din la minor, poți să pui capodastru. Deci aici, cum ar veni, este din la minor. Apoi urmează si, do, cu capodastru pe 5, este din nou re minor. Seara când ne despărțeam aseară, tot mai era un pic de primăvară. Și cum arunc ochii pe fereastră, discolit pe despărțirea noastră. Și ochii nu mai au ce să mai vad, dar urmă de jivine prin zăpadă. Ați înțeles ideea, acordurile sunt prea puține ca să fie complicat de făcut. Sper să fie pe înțelesul vostru. Eu sunt Ana Teodora, mă bucur că m-ați urmărit. Sper că o să vă abonați canalul meu de YouTube. Puteți să apăsați pe clopoțel ca să porniți notificările. Și vă mulțumesc din suflet dacă... Și mulțumesc celor care vă susțin pe Patreon sau chiar aici pe canalul de YouTube, apăsând butonul alături de v-am pupat, te vedem la viitoare cu următorul tutorial sau următorul cântec cântat aici în grădină. Aici este mărul pentru tine. Urme de jivine prin zăpadă, de ochi
ți-l curățat, ți-l curățat.